Mă numesc Muntean Sergiu, sunt din raionul Pălești, satul Năbrâneț. Am venit la Moldova Are Talent cu un scop pentru a cuceri o domnișoară. Multe persoane, prin cuceresc fetele doar flori, diferite chestii care sunt deja foarte răspândite, dar eu vreau să fac un gest care nu va fi uitat niciodată. Sexy and I know it. Cunoaște-mă cât poți de tare, eu te voi iubi, fiindcă tot ce aud în timpane e vocea inimii. Dacă mă vei supăra, mai dă-te-n dragostea mea, știi că te voi înjura. Mai dă-te-n dragostea mea, eu nu mă pot enerva, că știu cum e inima, așa că-ți mai zic ceva. Mai dă-te-n dragostea. Кто ты сказал? Кейти, прости. We were best friends, even though I wanted more. Too afraid to ask, but I was always sure. I see you now and then, but my feelings never change. You went and fell in love, left me standing in the rain. I guess he stole your heart, but I see he broke it too. It's something I would never do. If only you would walk away and leave without the shadows left by him. He never loved you anyway. I wish that you would break and let me in. Surrender, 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 Dați să vă spunem un lucru. Acest număr a fost o dedicație pentru o domnișoară. Cum se numește? Luminița. Și e în sală? Unde e Luminița? Luminița! Iată Luminița! Sergiu, pot să te întreb ceva? Da? Tu ai pus un pariu cu cineva că vii la Moldova Are Talent și dedici un dans Luminiței? E o prietenă, o amică și vreau... Nu e prietena ta? Nu. Vreau prin acest gest să cucerească această domnișoară. Nu. Mie îmi place. Eu în locul tău, la 19 ani, dacă îmi plăcea o fată, probabil că făceam același lucru. Mie îmi plac momentele astea așa, care se rupte, duse puțin, deplasate, da? Pentru că eu vreau să-i spun domnișoarei să țină cont de gestul lui Sergiu, pentru că este unul nebun, foarte frumos, numai că nu m-ai cucerit cu dansul și nu m-ai cucerit cu restul. Din această cauză, din partea mea, ai un nu. Mersi. Și eu, ca un muntean, eu pot să spun da. Mersi mult.